Oamenii simpli nu-și complică viețile. Uite aici, mă întorc. Icoane pe sticlă. Când s-a început festivalul ăsta de icoane, părintele a făcut, era într-o joie sau într-o săptămână a patimilor, când el a cerut oamenilor să nu lase icoanele singure în casă, să le strângă. Printre ei era și o nană care ținea foarte mult la o Maica Domnului plângătoare, care avea ea în casa ei. Dar femeia s-a supus, o adus și ea icoana pe glajă. Dar când Glajă înseamnă sticlă. Când merea la câmp și când venea de la câmp, se oprea și se ruga la icoană în muzeu. Deci ea s-a despărțit de icoană, dar nu s-a despărțit de Maica Domnului. Icoanele astea sunt de invidiat pentru că au supraviețuit. Sunt cele mai fragile dintre toate. Au supraviețuit tuturor bădărăniilor lumii, tuturor bocancilor de comisari. Indiferent ce comisar vor veni, sticlele acestea vor păstra pe ele aceeași lumină și aceeași luciditate. Mi se pare că icoana pe sticlă este simbolul că atunci când ți s-a luat tot și pare că nu mai ai de făcut nimic, mai poți să desenezi, să pictezi chipul lui Iisus pe sticlă. În urmă cu ceva ani, Adică din nimic poți să ai totul. sticla nu-i nimic. E cea mai incandescentă dintre materiile de lucru. Da, dar din nimic poți să faci totul.